Cei afectați stau și se uită cum politicienii vorbesc de ani și ani de zile și se întreabă, uluiți, dacă vreodată cineva își mai și asumă eșecurile. Nu sunt întrebați profesioniștii, nu sunt băgați în seamă profesioniștii, suntem tratați și cu indiferență și cu aroganță și asta se întâmplă. Și după aceea, din 4 în 4 ani, aceleași persoane vin la guvernare. Personal, nu înțeleg și nici nu mai pot să accept la un moment dat. Am dat un exemplu și am terminat și las și pe colegii mei, pentru că să știți că indignarea este cruntă la transportatori. Starea transportatorilor în România politicienii o simt. N-a zis domnul Berceanu că nu prea mai au... Știți cum au simțit-o? Cum? Acum 5 luni s-a întâmplat ceva pe centura capitalei. Da. S-a întâmplat ceva, că acești transportatori pe care vedeți aici, patroni de firme, au fost împreună. Și când s-a simțit că Bucureștiul nu se mai mișcă, că oricum nu se mișcă, dar a mai fost ceva. Mass media a pus în valoare ceea ce făceam noi. O mână, cum a spus premierul. Dar mâna aia, nebună sau mai puțin administrată normal, a creat acel lucru ca să ne primească. Știți cum s-a negociat? Cum? Mascați lângă noi, trupe de intervenție, suntem niște patroni care avem totul plătit la zi și, culmea, cei mai buni plătitori pentru drumuri și autostrăzi și parcări și protecție socială și toate celelalte. Este o politică a statului român. Nu beneficiază X sau Y, este statul român. De asta natalitatea scade pentru că stăm pe drumuri, ne ducem nervoși acasă, de asta economic suntem subdezvoltați, de asta autostrăzile se opresc în vestul României, de asta bulgarii se duc mai degrabă prin Serbia către Occident decât să treacă prin România, firesc și normal, de asta vechiule drumuri comerciale de la nord la sud, Baltică la Slanului. Domnul Alexandru, suntem nebuni, tâmpiți, bolnavi, ce suntem? Avem o clasă, așa cum spunea colegul meu, care ignoră realitatea. În momentul în care am urcat într-o anumită zonă, uit de realitate, uit pe unde merg, uit cu cine stau la coadă, pentru că eu nu mai fac coadă, tot ce este al statului este al meu, în loc să am o presiune. Eu când intru în propria companie... Dar cine îi lasă, domnule? Nu suntem noi de vină noi că îi suntem lăsăm? De vină, dar... Păi atunci, ce dramatizați? Că noi suntem lerla. Ne vedeți pe noi dramatizați? Ne vedeți rupți? Da. Nu, văd că sunteți nervoși. Nu. Vrem să punem accent. Doamne ferește, ne-am obișnuit. Și noi mergem înainte. Noi avem o companie de autostrăzi și drumuri naționale varză, nici măcar nu știu unde își țin documentele în sertar. Puteți face o probă. Dacă dați un telefon să întrebați când este sau nu o restricție de circulație în România, și asta nu acum, în guvernarea asta, de ani de zile, o să vedeți că nu sunt în stare să caute dosarul într-un dulap. Dar, nu sunt în stare să facă ceea ce trebuie să facă ca să-și câștige banul existența. Are. Dar, din păcate, la ăla nu e plătit din banii noștri. Se amestecă politicul cu managerul care trebuie să existe în fruntea fiecărui minister și în fruntea fiecărui guvern, care, dincolo de a vinde fum unei populații care de 18 ani înghite fum și de atâta nec nu mai vede nici măcar cu ochi limpezi ceea ce trebuie să facă. Noi nu trebuia să fim singuri pe centură. Noi trebuia în momentul ăla să oprim activitatea la nivel economic, la toate societățile de transport, iar populația trebuia să facă o presiune, așa cum s-a întâmplat în Grecia, atât de mare, încât actualul ministru, domnul Orban, să nu știe pe unde să ne mai caute ca să facem ceea ce trebuie din punct de vedere legislativ, operațional. Domnul premier, domnul Orban, nu contează cine. Nu va ajunge dacă ministrul transporturilor poate rezolva ceva? Haideți să vă spun de ce. Pentru că domnia sa are câteva butoane. În mod normal, da, este Palatul Victoria și am telefonul roșu și am butoane. Așa cum noi eram secundați de jandarmerie, de primărie, domnul Orban are așa ceva, vă spun eu, vă garantez. Și poate să confirme. Aparatul de control, eu pot să-l sun, că eu sunt șeful ministrului de finanțe, spun, băi, tu vezi ce faci la finanțe, lasă pe Tromul, că ți-aduce aminte după 2 luni că ai profit de 600 de milioane. Țineți microfonul. Mă iertați. Deci, managerul este acolo, primul manager al țării acolo este și trebuie să ia. Stați că ne încurcăm. Nu ne încurcăm. Alege premierul e sloganul nostru pentru campania electorală, dar înțeleg că nu avem nevoie de miniștri. Ministrii se ocupe de căi ferate, probleme sociale care țin de infrastructură. Autostrăzile sunt pentru premier. Atâta timp când nu va comanda banii de acolo, trebuie să uite, să vină bugetați. Opa. Deci asta este problema. Opa. Este atât de mare la PIB-ul pe care îl avem. Vă livrez cu multă amabilitate acest enunț al transportatorilor români. Dumneavoastră nu contați. Indiferent cine va fi prim-ministru,
indiferent cine va fi ministrul transporturilor în următorii 4 ani de zile, se vor construi, sigur, se pot construi 500, 600, 7, 8, 1000 de kilometri de autostradă sau 1300 de kilometri de autostradă, ei se vor construi, pentru că dacă ajunge un premier și un ministru al transporturilor și, în general, un guvern care să nu aloce resursele suficiente pentru acest domeniu, este irresponsabil și trebuie să se ducă acasă. La momentul acesta, din negocieri cu Ministerul Transportului, a ieșit un lucru. Pentru anul 2008 au fost prinși în buget rovinietă compania 180 de milioane, au încasat până acum 500 datorită mișcărilor noastre și mass media. Asta ce înseamnă? Nu și-au făcut un buget corect. Unii merg cu rovinietă, alții fără, că nu-i controlează nimeni, adică nu-i interesează. Dacă eu știu că circulația din România e atât, păi normal trebuie să iau 1 miliard și atunci știu ce fac cu ei. Dar dacă nu știu pentru ce am nevoie și de fapt banii se duc pe desăpezire, să ne ierte Dumnezeu. Niciodată nu o să avem sursă de reparații, poduri, întreținere și dezvoltare, drumuri, nu autostrăzi. La câte interese financiare reprezintă companiile dumneavoastră, care sunt sângele României din punct de vedere economic, dumneavoastră duceți mărfuri? Globulele albe mai mult acum în ultima perioadă. Ba, cum vreți dumneavoastră. Plasma aia, așa. Ar fi trebuit să-i strângeți de gât de mult. Din păcate, și în rândul transportarilor nu sunt numai transportatori să dea. Politicul a dezvoltat și uitați-vă câte companii cresc într-un mandat, câte scad în alt mandat. Tot și ca licențele tensiunea. se dau pe șpagă, Nu intrăm în amănunte că nu-i cazul, discutăm de autostrăzi și vrem să rămânem acolo. Și certificatele pentru șoferii profesioniști se dau pe șpagă? Da. Nu comentăm. Da? Da. Păi ce faceți, fraților? Domnul Datulici. Mai vreți să și votați după ce că le țineți pe astea ascunse până... Din Până păcate, cutele conștiinței? Din păcate, noi am venit, transportatorii, am venit cu 29 de puncte. Până în ziua de astăzi, nici unul dintre ele nu a fost publicat în monitor oficial ca aprobat. Deci domnul ministru spunea mai înainte că a discutat cu transportatorii. Dar nu s-a făcut nimic. Sistemul sub dumneavoastră e putred și e putred de ani de zile. Vă spun, dacă nu deveniți manager să lăsați politica la o parte, nu mai aveți ce căuta minister. Noi o să fim zilnic pe centură, blocând drumurile și așa mai departe. Luați-o cum vreți, ca lipsă de respect, amenințare cum vreți. Mă uit la domnul Nu mai Nica. suntem dispuși să acceptăm bătaia de joc. Cei care ne privesc, vreau să-i întreb, ei au nevoie de aceste explicații? Sau frustrarea și nemulțumirea lor provine din faptul că 4 ani de zile un guvern face 4 km de autostradă și lucrurile merg mai departe? Domnul Nica, Deci știți eu care vreau să este vă spun că problema? aceste lucruri nu pot să fie lăsate așa. dreptul la replică. Ați spus a treia chestiune că este vorba de bani. N-am apucat să vă vorbesc prea mult în emisiunea asta, v-am lăsat pe dumneavoastră pentru că eu, dacă aș fi fost ministru al transportului și eram în situația asta, vreau să vă spun că ori nu veneam la emisiune, ori aș fi tăcut, ori aș fi început. Români, îmi cer scuze. Îmi cer scuze pentru că n-am făcut ceea ce voi vă așteptați. Vorbeați de finanțări? Păi bani erau. Și bani au fost în toată această perioadă. Cine-i de vină că n-au depus niciun proiect pentru programele multianuale? A expirat în mai 2007 programul de finanțare multianuală pentru transport, 5 miliarde 100 de milioane de euro. România a depus un proiect de 100.000 de euro. Păi, ce să mai concluzii să tragem? Adică sunt și leneși? Când am... Întreb. Au existat linii de finanțare și finanțări care au existat pentru toate aceste proiecte. Vă vine să credeți că acest guvern a dat cu piciorul la 2 miliarde de euro? Aveți o hârtie, domnul Tatulici, vreau să o citiți. Acest guvern sau ambele guverne? Acest guvern că a avut un singur prim-ministru. Uitați-vă și dumneavoastră. Finanțarea autostrăzii Transilvania. 2 miliarde 800. Notă de negociere a scrisorii de mandat, precum și a termenului financiar inițial pentru împrumutul ce urmează a fi semnat de către Ministerul Transporturilor și RZB Finance New York. Citiți partea de jos, acolo sunt finanțările și o vedeți pe tronsoare. Deci banca de import... 2 miliarde 885 de milioane. În care pentru componenta americană 905 milioane sau 4 milioane de euro. Această chestiune a fost anulată și vrei să știți care este culmea prostiei? Că asta mă deranjează. Plătim penalități pentru că un acord de împrumut pe bani ieftini, 3% dobândă, cu 4 ani perioadă de grație, a fost aruncat la coș. Și în aceste zile, când dumneavoastră faceți emisiunea și ne văd românii, România mai plătește penalități și pentru faptul că n-a fost în stare să utilizeze un împrumut. Domnul Nica, iertați-mă, dar dumneavoastră ați adăugat niște nuanțe în care era conținutul de lene și acum ați băgat-o și pe asta cu proști. Păi ce să discutăm? Deci facem... Pe cuvânt. Asta e.
Am venit prima oară aici, sunt din Timișoara. Da? Cei care sunt în opoziție sunt realiști, sunt de ai noștri de aici, îi vedeți? Da, domnule, asta este. Cei care sunt la guvernare trăiesc în altă dimensiune. Nu știu, deci fac drept și nu știu ce. Eu zic așa, haideți să vă luați un angajament, să spuneți, dacă nu fac, să mi se ridice cetățenia, să mi se ridice averile, să mi se confiște, să fiu mutat, să merg să trăiesc într-un aeroport, da? Copiii mei să fie despărțiți de mine. Asta trebuie să jurați aici. Ne spuneți numai povești de atâția ani.